Salve și fete, eu sunt Disco și bine am revenit pe acest canal. În episodul de astăzi o să mergem la explorat alături de Luigi. Stai să vedem că m-a întrebat ceva mai înainte. Ți-ai făcut intro-ul? Da. Da. Bun. Așa, stați puțin. Hai în partea asta. Bun. În episodul de astăzi vom juca Minecraft pe serverul Survival. Vom merge la explorat. Să vedem, găsim un boss sau găsim orice găsim. Pentru că s-ar putea să fie cam mult de mers, de jucat, de... Op! Am înțeles, deci. Fiți atenți. Pentru că e cam plictisitor numai să mergi, să vorbești, să... Nu știu ce. O să facem o schemă. Așa. Așa. Unde? Acum. Nu lăsați să... Nu uitați să dați un mic like ca să strângem o sumă exemplară de like-uri pentru acest canal, adică nu pentru ce. Bun. Vom începe cu muzicuța. Imediat, stați fe. Este o mică reclamă. Este un abonament. 6 băgat în apă. Filmează. Bun. Sunteți pregătiți? Sunt pe drum și vin acum. Oi fi eu singur și mic. O prezici un pic, eu sunt pe și e asta mă mult, dar mă întorc. Prin căpător și de capăl mi-e dor. Trebuie să ajung până în urmă. Sunt tot pe drum și și parcă se lungește drumul, dar eu nu-mi las prietenul nici pe Da, nimic nu. Oprește pe campana. Nimic nu poate. Deci cam ajunge din muzică, am pus pornița acum venim acum. Pornesc acum venim acum, cum așa înseamnă. Nu pot urca aici. E ceva măcar sus. Când îl pun pe Luigi îl omor. E o statuetă cu un villager. Nu-i bun. De bun. Așa. Cum vă simțiți? Cum sunteți? În continuare o să mai fac diferite muzici. Pentru că mi se pare așa mai distractiv o leacă. Bă, a plecat domnul Luigi. Ba nu, spate. Cât așteptam ca el să spargă. O să punem așa. Hai mă odată, așa. Ce mă poate Dumnezeu câteodată. Uite, vă vedeți. Nu bat serverul. Sper să nu mi-au copierat, dacă nu mi-au, o să mă trăiesc. Bun. Ești pregătit? Sunteți adică pregătit? Opa, dankeschön! Haideți să mergem în continuare, explorat.
Sule FM mof, pune pe mașină s-o stingi să-mi ia ori, de tot, și la injectoare, mai și o generare, că nu mai trage deloc, nu trec pe modul sport. La 1, 2 și 3, ne place la femei, la 5, trebuie să ai serii la 5, seria 1, 2 și 3, nu ne place la femei, la 5, trebuie să ai seria 5. N-am eu voce, de aceea cânt eu pută cu muzică, ca să nu mi-auziți vocea mea. Și ăsta. What? Bă, Luigi. Stai să scriu. Luigi. Aici. Ce dracu e asta? Aici, bă, Luigi. Hai încoa. What? Pă! Muzica asta dă noroc. Hai să umblăm noi la mai rapid în casă. Să poate șansuri. Șansuri. Ah, dar poate să fie un boss. E tot al meu. Ce lăsăm? Acolo. Ne trebuie. Punem pălăria jos. Punem un pumping bowl. Ce fac acolo? Hai să ne arătăm, fratele! A murit! De aceea dracului nu pica. Bă, băieți. Care câștigăm? Trebuie să vedem câștigătorul. Nu se poate, câștigătorul a fost un schelet enchantat. Bine, are mai multă viață, asta e cam și logic. Bă, dar nu pot să cred că a murit Luigi. Nu se poate permite lucru, nu, și până revine el, eu ce fac? Să nu mor sau să nu? O să tap aici, o să fac eu. Ce scoatem? Am fost oțel că am emoționat. Rezultăm neapărat zona. Doamne feri! Bun. Cutitașul treia să-l folosim noi. Hai să vedem care mai putem. Cutitașul... Hai mă, încalcă-te în jocul drag. 8 asta. Dacă ți la tasturile dai și sângerare. Bun. Băgăm la guma. Mante. De aceea va fi război, bă. Oh!
le-ar doba să-i mănânce de... Meră la când deschid inventarul. Cacă mi așa, scuzați. E atâta mai trebuie. Nu mai apare. Să-l s-a dus direct la portal, nu mă aștepta. Vadă. Dai. Nu? Da. Deci următorul, la cuțitare. Uți. Ceapa. Da. Nu puteți? Unde? What l-ar bătășuna să-l ieie? Hai să până mi se mai carcă o țără viața. Hai noroc, venicule, ai făcut-o rozene. Mama ia dracu doctare, zici că are trimotoare. La mă păstă de nou am adversari, uite am țigame se fuga din racheta luna. Docta pe treabă las motorul să merg. Bun. Mi s-a cam încărcat. Dăm cu acesta uți scheletele și acum imitații tale. Pixel! Și care e ăla? Oh! Bă, și fete, bă, și fete. E bară, bă, și fete. Bară. S-ar putea să murim. Nu am văzut eu unul și zombiul ăla. Am și aici ceva de papa, mâncare ce. Facem, de fapt, o clătită. Ale bune. Bine, să nu se poate spune. Nu spune, bine. Nu știu de unde. Nu mă, dar bună. Așa. Sunt importate cheile. Deci dacă ai prima dată să chidem ușița, să nu trezim cu oaspeți nepoftiți. Bun, aici, o carte. Mi se pare bună. Hai că o iau, să nu ziceți în comentarii. Bă, ce bună era cartea aia. Asta neapărat trebuie să-l iau. Că dacă nu-l iau, eu nu pot sta. Bun. Motorul. Aici este ceva aici? Nu. Deci nu Manchester. Mi frică sus să nu mă duc. Cuțitul.
Mâncăm. Mi-am pus hainele bune pe mine. Adică capul meu lui Gina nici nu m-a venit cu mine, nu-i capul lui Gina. Ce să discut. N-ai ce să discut. Bun, o zic că mă așteaptă ca să mergem amândoi. Dacă nu vorbesc să știți că mănânc. Nici am foame. Dar unde-i? Nu mă pot aștepta, dar eu nu cred că mă știu să vin până acolo. Descrie-mă. În pădure. Mi-a dat spawn în casă, nu acolo. Hai să mergem spre acolo. Mi-am zis. Mi-am zis naiba. E prea frumos și-o zis. Bun. Am următoarea bucată. Mă, hai să mergem. Nu mai zic. Punem puțin muzica. Muzica în blană, să răsune strada toată. Să răsune strada toată. Seria 1, 2 și 3 nu le place la femei. Ca la Soini, piși la K5. Trebuie să ai seria 5. Seria 1, 2 și 3 nu le place la femei. Ca la Soini, piși la K5. Bine, eu ne-am zis că nu am apucat să iau, dar am cam luat ceva. Așa, băi, sunt bun, eu rămân clătitele astea. Nu știu cum l-am putut face. O să duce cu mine singur. Trebuie să ai seria 5. Sau știți ce? Hai să ne cântăm de unde ai casa. El mai poate aștepta puțin cu... Adică el se poate duce, că n-are șansă ce sus. Oare cine are casa asta? Nu știu. Bag muzică și o construiesc pe aici.
terminat videoclipul, nu pot să cred. Am băgat ceva, mai reclamă. Nu pleacă nimeni aici, eu sunt stăpânul și nebunul și jupânul și mereu numărul 1. La gardă ținem piept, le-am dat pachet și băneci și marabet și oțet și galachet. Giro, carul, suntem aia cu scandalul, și cu paharul, că scoală cu grătarul. Nino, avem sânge de latino, nu le dăm vino și nici buletinul. A venit poliția, ne ținem poziția, menținem volumul, pare dați drumul. A venit poliția, ne ținem poziția, menținem volumul, pare dați Îmi drumul. zice și ne că nu mă... Ferească Dumnezeu să strice grătarul meu, că le dau mare voleu și ajungem la ProTV-ul. Am pus carne pe el, dar n-ai tu bani în portofel, numai cotlete de miel și pastrame de purcel. Giro, carul, suntem aia cu scandalul, haideți sus paharul, că scoate fum grătarul. Nino, avem sânge de latino, nu le dăm vino și nici buletinul. A venit poliția. Ne ținem poziția, menținem volumul, pare dați drumul. A venit poliția, ne ținem poziția, menținem volumul, pare dați drumul. Ame, ia răsăți-mă ce șarpide. Aha. Păi da. Mama ta. Da. Despre inima. Mi fac prea mult ochii tăi. Ce să mă mai fac cu ei? Cred că bag la amanet, să mergi să-ți iau bilet, te duc undeva secret. Păi n-au, nu te lasă mama ta să umbli cu baba așa, când ea ne lângă ea. Până are ce vrăjeala, îl ajută și pe lea, poate-ți fură inima. La tine am abonament. Să te iubesc permanent. Dragoste cu gust de cola, ai dat peste ca busola, să te mănânc ca pe ola. Alele, ești fix pe placul meu și oricât ar fi de greu te vreau mereu. Gen, alele, să anunțăm arest la boră, în alt despăitor să te însor nu e ușor. Păi n-au. Nu te lasă mama ta să umbli cu baba așa, Doi. când ea te lângă. Ar fi, cred că... Ar fi, cred că... mai fain să facem pic să ne-am făcut stâlpi sau să facem așa? Facem așa. Nu trebuie să fie toată simetrică. Așa.
Bun. 1, 2, 3. Stai să film. Ai bună-i. Cum stai, mă, îmi faci noi? Că a murit. Poate dacă vreau mă duc pe el să-l ajut. Îl întreb. Vrei să te fii cu mine că știu unde. Da, hai să mergem. Muzica și plecăm! Haideți! Până să mama ta. Da. Mama ta să umbli cu baba sa. Până. Să te sun nu e ușor. Norocul începe cu tine și e scris în fiecare din noi. Ai surprize zi de zi în live casino și la sloturi. Deci o fată pe trotuar are forme sexy ca un jaguar. Are motor nuclear. Stă telefonul Din buzunar. Haide, haide, arată ce poți. cu te miști tu doar pe două roți. Din față, din spate și din părți. Ne-ai nebunit pe toți. Toate fetele brunete să meargă pe trotinete. În ultravioalete, o mamă ce siluete. În costume de baie cele mai frumoase fete. S-au urcat toate pe trotinete. Toate fetele brunete să meargă pe trotinete. În ultravioalete, o mamă ce siluete. Hai să mergem, băieți, la război! Să meargă goale pe trotinete. E frumoasă la fermar. Au nebunii polițiștii comunitari. Scot milioanele din buzunar. Haide, haide, arată ce poți. Te miști tu doar pe două roți. Prin spate și din părți. Ne-ai nebunit pe tot. Toate fetele Nebunate să meargă pe trotinete. În violete, mamă, ce siluete. În sunt de baie cele mai frumoase fete. Am să urcat toate trotinete. Fetele brunete să meargă pe trotinete. În violete, mamă, ce siluete. Boșete, arată să ne întâlnete. Ca la artificii, parcă-i revelionul. Zice nou, ONU, artificii, revelionul. 3, 2, 1. Toate fetele brunete să meargă pe trotinete. În ultravioalete, o mamă ce siluete. Cele mai frumoase au urcat trotinete. Toate fetele brunete să meargă pe trotinete. În ultravioalete, o mamă ce siluete. Vrem să le lăsăm doar în bikini și poșete. Să meargă goale pe trotinete. Am oprit puțin muzica, mergem noi după domnul Luigi. Până cât mergem noi, o să căutăm muzică. Sper să nu ajungem la destinație până atunci. Nu.
Bun. Mergem. Sper să ne duc în locul corect. 2, și de de câte am văzut, opa, deci el a găsit ceva, cred. Nu e aici, cred că bossul. Nu cred. Da, nu te să spun asta. Ce are pe chest? Nu m-a căcat. Scuzați? Nu mă bătă pe aici. Trebuie să rămân în loc de subiectul ăsta. Bun, mergem după domnul Luigi, că știe drumulețul, din câte am înțeles, bun. Acolo. Bun. Asta am găsit aici ceva. Nu. Nu știu. Bun, sunteți pregătiți? Domnul Luigi, ha. Opa! Nu sponsorizăm Colgate. Ar face bine să ducă cu Colgate. Așa. Mergem! Haide, odată! Mergem! Așa. Nu are ceva de mâncare. Nu mai știu unde e. Da, mă țin. Hai să scriem. Ai, că nu mai are mâncare. Voi. După tine, domnul Luigi. Și când ne-a pierdut, să mergem cu el, pentru că un prieten nu se lasă la greu. Nu știu dacă domnul Luigi mai filmează. Ce-a pe geam?
se prea apare muzicile astea de aventură. Aha! Asta! Asta e groapa eternității, asta ce e aia? Haideți! Au! Am vrut să zic că când se baie de zăpadă. Haide pe toți. Săracul. Haideți la aventură! Bă! Nu cred că vrea să ne bage acolo. Dar seama ce e acolo. Da, bine. Dă măcar să găsim vreun boss ceva. Nu mă să fie. Haideți! Alo! Haideți! Hai să mergem cu domnul Luigi. Oh! No, că așa nu se poate. Că dacă merge... Dacă merge, merge. Hai, hu! Să mergem? What? Nu înțeleg ce vrea să fac aici.
ce vreau. Bun. Băieți și fete, eu am fost Disco. Ne vedem în episodul următor. Șpa, șpa.